Ne aflăm în Valletta, capitala Maltei. Salutare și bine v-am regăsit la un nou vlog. Ne aflăm în Valletta, capitala Maltei. Un oraș cu o lungime de 1,3 km și o lățime de 600-700 de metri. Dăm startul tripului din Upper Baraka. O să mergem în Lower Baraka. Avem de văzut două străzi foarte importante și Catedrala Sfântului Ioan. Iar imaginea de aici este chiar frumoasă, foarte frumoasă. Avem acolo un fel de cetate, din ce văd, foarte frumos de aici de sus. Acum ne aflăm în Upper Baraka, de unde putem vedea o priveliște foarte frumoasă a orașului. La ora 12 și la ora 4, trageri cu turnul. Ce frumoasă este grădina, foarte mulți vizitatori azi, deși este luni. Imaginez că sâmbătă și duminică a fost mai mult. De aici se poate vedea foarte bine și portul. Aici sunt tunurile. Port is an age-old, time-honored tradition that we still preserve to this very day. And this is also the oldest saluting battery in the world still firing. So if you'd like to join us for the firing of the gun, we'll be firing at 12 o'clock on the dot. Dacă vreți să vizitați mai multe sau să aflați mai multe legate de război, aveți, uitați, câteva muzee, da, în care puteți să vă duceți și să vedeți fel și fel de. Dacă aveți timp, în primul rând, noi nu prea avem atât de mult timp. Și suntem și cu asta mică care nu are răbdare. Câte am citit, dacă sunteți interesați, să poate și niște tuneluri subterane, dar trebuie rezervare din timp. Și iar la fel pe Facebook găsiți multe grupuri, oameni din Malta care vă pot oferi mai multe informații. Ce vrei, tata? Frunzele la apă. Haide, hai aruncă-le. Hai aruncă-le. Bate foarte tare vântul deja, s-a cam întărit un picuț. Și puteți să luați, dacă vreți să luați, să mâncați ceva, aveți aici diferite opțiuni. Chiar sus au aici sandvișuri, au diferite sandvișuri de diferite dimensiuni și prețuri diferite, în funcție de ce vreți voi. Deci este deschis între orele 10 și 16.30, cum vă spuneam. Are loc tragerea cu tunul la ora 12 și la ora 16. Există posibilitatea de a merge cât mai aproape de tunuri și se face coborârea pe aici. Ca să ajungeți, noi suntem cumva la etaj deasupra tunurilor și costul unui bilet este 3 euro pentru adulți și 1 euro pentru copii. De asemenea, o să găsiți fel și fel de monumente care bănuiesc că reprezintă câte ceva. Deci ne-a zis tipul ăsta că ar fi 5 euro de copil și 7 euro de adult. Și cam asta este... Dacă ne plimbă, ia. E ca un trenuleț. Și cam asta, cam așa ne plimbă, cam pe aici ne plimbă. Facem un fel de traseu. Și ne aduce la fel, unde ne-a luat. Doar că nu vrea Rebecca să se plimbe. Face scandal, nu știu ce are astăzi, chiar s-a trezit foarte aiurea, nu știu de ce cu ea. E destul de supărată, nervoasă. Dacă ajungeți în Malta, neapărat veniți și vizitați Valletta. Până acum, nouă ni se pare super, super frumoasă. O grămadă de locuri de vizitat, monumente istorice, tiri superbe. Deci neapărat să veniți să o vizitați.
Aici pare a fi o scenă. Văd că sunt foarte multe scaune amplasate acolo și pe partea asta par a fi niște panouri. Da, este o scenă aici, din ce văd. O scenă, că vă spuneam mai devreme că sunt scaunele puse. Da, probabil că au fel și fel de spectacole în zona asta. Au și boxe pe sus, au lumini, au de toate. Foarte frumoasă strada asta, îmi place mult. Ia uitați cât de mult se întinde. Văd că au și ei pe aici, un fel și fel. Cine vorbi este? Spana? Da? Ce este? Nu știu ce. Ce este de aici de jos, n-am idee. Are zvarză, conopidă, cum se numesc, castane. Vrei să-ți aduc două căpșunele? Da. Vrei căpșunele, tati? Lasă, tati. Ok, hai că ți-a tati câteva, da? Deci noi am venit de acolo, de unde vă spuneam de scena aia, și am făcut în dreapta, iar aici fix în fața noastră este Catedrala Sfântul Ioan al lor. Iar pe departe și pe altă pe strada asta găsim fel de sandwich-uri. 3 euro, 3,90€, 3,70€. Aici ceva de... Știi ce asta? O să facem fotografie la ochi. Wow, da, super tare. 45 de la 45 de euro. Mamă, de la 45 de euro, wow. Se pare foarte mult. Costume de baie. Sunt costume de baie, sunt bluze, nu? Aici ce este aici? Sau ce era? Fat Harris. Era ceva de berărie. A, uite, aici sunt din astea pentru casă, pentru perdel. Ce tare e. A, unele s-au cam decolorat, sau așa sunt ele, nu știu, sau habar n-am. Lănțișoare, cercei, 3 euro cercei. Și da, în față avem, pare destul de mare catedrala, cu cât te apropii de aia, cu atât pare mai mare. De acolo părea mai micuță. De la distanță, bineînțeles că părea mai micuță, dar numai și cam și atât de mare. Îmi place aici, Valeta chiar se merită, v-am zis, merită vizitată, adică clar. Era varianta de a ne lua cazare și aici, în Valeta, doar că era un pic mai scumpă. San Julian, unde suntem noi acum, este un pic mai pentru tineret, așa, cu cluburi foarte multe. Ah, frumos aici. Cred că încă construiesc ceva acolo. Aici avem Catedrala Sfântul Ioan, de aici din Valeta. Este foarte frumoasă. Mă întreb dacă o să putem să o vizităm. Ce ți-ai luat, tati? Îți luași ochelari? Hai, bine, hai, pune-ți. Hai că ți-i șterse, tati, mai devreme. Pune-i după urechiușă, da? După urechiușă. Așa, și în partea cealaltă la fel. Gata! Păi stai că puse-și mâna. Puse-și mâna, tati. Păi, stai să ți-i șterse. Hai să-și treacă, mamă. Mergem să vizităm Catedrala Sfântul Ioan. E destul de mare, chiar e super, super mare. Am spus că trebuie să mergem aici după colț, să luăm tichete, așa că abonez că pe aici, pe undeva, ar trebui să intrăm. Sper să mă lase să filmez, o să trească să plătim, bineînțeles. Nu o să vizităm catedrala, pentru că nu vrea Rebecca, nu ne înțelegem cu ea, sunt nicio formă. Aoleu, acum o să vadă înghețată, să ne turbeze. Fix în față, aici o să ajungem pe Republic Street. Și dacă vreți să vă luați câte un suvenir de aici, găsiți o grămadă de magazine de unde puteți să intrați și vă puteți alege de acolo. Fel și fel de magneți, bărcuțe, au foarte multe, ne-am luat și noi câteva. I-am luat și fete ochelari, uite, au șepci cu malta, tacoșe, tricouri și terasă, la fel o terasă. E destul de mare terasa asta, oare a unui singur restaurant? Ia să vedem și niște prețuri. The Lord, The Grandmaster, 12,50€, 12,50€, burger 14, 17€. Ne-am oprit aici, lângă biblioteca de aici din Valeta. Ne-am luat două aperoluri, pentru fata un suc de portocale. Și ne-au adus aceste chipsuri. Cu siguranță ea se bucură cel mai mult de așa ceva, pentru că noi încercăm să o oferim cât se poate de aceste chipsuri, însă... Când ne prinde ele, le prinde toate. Da, acum n-avem ce să mai facem. Ia să vedem cum e aperolul ăsta, e destul de mare. Am fost la ofertă, cât a fost? 8,2€ două aperoluri. Ia uite porumbei, cum s-a pus era în bolul ăla. Uite cât mănâncă de acolo.
Este o deosebită, într-adevăr, Valeta. E un pic mai... Da, e foarte frumoasă. E altceva. O arhitectură superbă, o clădire foarte impozantă, așa. Și multe ornamente, balvanele lor. Am intrat și în câteva magazine și am luat câteva suveniruri, bărbuțelele aluzoare lor, cu ochiul, cum am văzut ieri în satul pescăresc. Chiar este impresionant, e foarte frumos. Și pe Popei l-am luat, doi Popei. Și pe Popei, doi magnesi Popei. Foarte frumos. Avem și noi aperolul ăsta, după care mergem în urmă la următoarea expediție. Sperăm că Rebecca Dunșara ne lasă. Foarte bună. Bun aperolul ăla, ok, nu, nici prea, nici foarte, foarte. Da, uite, 8 euro. În partea cealaltă noi am plătit, tot 8 euro, da? Deci, da, mă așteptam să bage în nota de plată acele chipsuri, dar au fost din partea lor. Deci, două aperoluri și cu fetii, 10,50 euro. Mergeam pe strada comercianților, e un pic mai în față, unde mă aștept să găsesc, bineînțeles, o grămadă de comercianți, nu? De asta se și numește strada asta. După care, ultimul obiectiv pe care o să-l mai avem de vizitat vor fi grădinile de jos. Și cam asta. După ne ducem la hotel, pentru că diseară la ora 9 avem avionul. Așa că ne ducem să ne mai odihnim puțin, să doarmă și Rebecca. E destul de dificil cu un copil. Însă eu zic că am acoperit majoritatea obiectivelor turistice din fiecare zonă în care am fost. Atât în San Julian, cât și în Popei Village, Mdina, peste tot pe unde am fost. Foarte frumoase, fiecare obiectiv turistic a fost, fiecare oraș a fost super frumos. Și cred că vara, dacă veniți vara, cred că o să vă bucurați atât de mare cât și de obiective. Spunea cineva că cea mai frumoasă perioadă a anului este undeva în septembrie, așa că atunci ar trebui să veniți. Anul trecut, în august, a fost cea mai mare temperatură pe care au avut-o până acum într-o lună de vară și a zis că toți cei care lucrau afară, nu știu, în construcții și așa mai departe, n-au putut să lucreze timp de 2 săptămâni de zile. Am ajuns și pe strada comercianților. Din câte văd, este fix o stradă care duce spre port, cu multe restaurante, magazine. Foarte frumoase balcoane din nou. Ținem de multe tururi organizate. Și pe aici vom ajunge către Upper Baraka. Câteva prețuri, deserturile între 3 și 9 euro. Main course-urile de la 23 de euro la 32 de euro. Peste tot am văzut centre cu tururi pe toată insula către Gozo, tipul ăsta de autobuz de hip-hop și în diverse activități. Da, trebuie să ai timp să vizitezi toată insula pentru că este foarte frumoasă. Grămadă de restaurante, prețurile destul de bune. Într-adevăr, parcă puțin mai mari decât în restul Europei. O să mâncăm aici, la restaurantul ăsta. Credem că o să fie mâncarea bună, din ce am văzut are review-uri bune. Ne-am pus la restaurantul ăsta de aici. O să vă pun în descriere că pe meniu apare altceva. El se numește altcumva. Ne-am luat două cola, Peti am luat la fel un suc. Și așteptăm să vină. Ne-am luat ceva cu fructe de mare, pare că ăsta este doar specializat pe fructe de mare, pește și am văzut că mai aveau ceva și iepure. Wow, ce bine arată! Avem și mâncărica! Wow, ce sosuleț avem! Da, arată bine! Și aici au cartofiori! S-a venit pe al meu, mâncărica mea? Wow! Ah, arată foarte bine peștișoare! Oh, no. Arată mai bine decât ce am mâncat noi până acum. Da, arată foarte bine, da. Și peștele tău. Și aici salată cu mandarină. Da, da. Iau ceva cu ăștia, deci iau. Cu vinetele. Peste tot, în absolut tot, și pe pizza. Cu vinete, deci sunt nebun cu vinetele, nu știu ce au cu vinetele.
În gustație, la noi au, nu vezi așa au ceva. Au culturi de vinete. La noi nu vezi așa ceva, cred că la niciun meniu. Cine știe pe unde găsești. Aha, în gustație. Bun. Și salata e în cerbul. Dar nu știu ce anume e aici. Avem măsline, dar nu știu ce e asta. Cotor de varză. Wow. Ceva de genul. Cu portocală și măsline. Interesantă combinație. Dar peștele e bun. Am și cu roșie. E bun? Și avem și cartofi cu rosmarin. Gustos? Și acum o să vedem și portul. Sunt foarte importante aceste grădini pentru ei, fiind foarte vechi. Aceasta de jos a fost totuși construită însă mai târziu. De aici putem admira o priveliște foarte frumoasă asupra portului. Acolo, foarte departe, se văd ambarcațiuni. Și toată zona aia este cu port. Mi-a place foarte mult vegetația de aici, palmierii, mandarini, tot felul de copaci de genul acestuia, cred că sunt măslin, din câte văd eu pe aici. Vrea să prindă porumbei. De parcă porumbei ar sta. Și aici sunt băncuțe pe margine, poți să stai să bei o apă. Și să te uiți. Da, mai avem câteva ore și oricum o să plecăm. Având în vedere că plecăm la ora 9:30, am vorbit cu cei de la hotel să ne facă late check-out, pentru că așa ne putem bucura și noi de ziua asta. Rebecca mai poate să doarmă puțin și având în vedere că imediat cum ajungem la aeroport să plecăm acasă, poate apucăm să ne odihnim și noi puțin înainte. Ce frumos e. Este aici. Și foarte cald. Rebe, vino la mami. Și că parcă este construit în oglindă cu grădina de sus, genul acesta de arcadă. Cam asta a fost plimbarea prin Valletta, un oraș foarte frumos. Cu siguranță Valletta ne-a plăcut cel mai mult. Dacă ar fi să luăm cazarea din nou, să luăm de la început, cred că am alege Valletta.